2-10-10. Hai să vorbim sincer, poate încă mai țin la tine. Uitasem că existi, mă bucur să te aud, ești bine. Recunosc, sunt mulțumit că am putut să te cunosc. Și iată reușesc să nu-mi bag pula în gura ta de prost. Ești disperat, îți dau un sfat, fă numai ce știi tu. Că au trecut 3 ani și uite, n-ai mai găsit hitul. Nu treci peste nimeni, peste mine în niciun caz. Tinere, duci lipsă de concerte, te iau în deschidere. Îți băgai pula Moga și ai făcut piesă cu el. Ai tot respectul meu, frate, ești un mare caracter. Ai un stil de sclav slab, de azi te denumim Milogu. Cariera ta s-a încheiat, atunci ăsta e necrologul. Ai dat și tu 2 ani de bani și ai frecat 3 fete bete. Băi băiete, ai luat-o în sus, dar te-ai lovit în perete. Ești în umbra mea și acum oricum nu-ți fie frică. Ești același laur, piticul de grădină cu pula mică. Ești ăla rujat în clip, încercând să pară frumos. Ești pizda mea pentru eternitate, hai vino jos. Nu vorbi de Ceaușescu, nu vorbi de comunism. Că tu n-ai prins, mă faci să râd când plângi. Tu ești tot timpul trist, te simți nesigur. Atât de mic, atât de singur. Totuși n-am să sput femeia că se îndrăgostește sigur. Lumea s-a schimbat, dar încă nu știe cine ești tu. Ăștia care ascultă rap acasă n-ascultă Ghesus. Salutări de la Cristi, află că ochiul e bine. De azi de dimineață ploile nu mai lucrează cu tine. Nu ești Chelu sau Ombladon, ești Moga și Moculescu. De 10 ori mai comercial decât domnul Gărdescu. Succesul vine și pleacă, muzica mea rămâne vie. Și dacă o fi să fie, asta e, merg și la pușcărie. În hip-hop sunt șeful tău de cameră și nu de azi de ieri. Ca mulți adevărați pe aceeași pâine, la ori disperi. Visai să fii Mafia 2, dar lipsă de coi, marele talent, poet al străzii, te-ai ratat cu noi. Nu-ți face griji, băi lăutare, ți se pare ție că dormi toche încă nebătut. Ca așa a hotărât Ombladon, ești un sifon futut. Mi-a revenit și mâna e bine. Când vor fi bani în surplus, să faci un preț, trec pe la tine. Zic un tatăl nostru, dă de ochi, tu dăm de știre. Și o să faci video chat dacă te dăm în urmărire. Chiar și numele Ghesu e pus de mine. Cum te simți când repeți la spray în oglindă? Încearcă să nu te minți, e important să accepti că ce ai tu nu-mi trebuie mie. Culmea, am în viață tot ce îți lipsește ție. Doi, 10-10. Hai să vorbim sincer, poate încă mai țin la tine. Uitasem că existi, mă bucur să te aud, ești bine. Recunosc, sunt mulțumit că am putut să te cunosc. Și iată reușesc să nu-mi bag pula în gura ta de prost. Ești disperat, îți dau un sfat, fă numai ce știi tu. Că au trecut 3 ani și uite, n-ai mai găsit hitul. Nu treci peste nimeni, peste mine în niciun caz. Tinere, duci lipsă de concerte, te iau în deschidere. Îți băgai pula Moga și ai făcut piesă cu el. Ai tot respectul meu, frate, ești un mare caracter. Ai un stil de sclav slab, de azi te denumim Milogu. Cariera ta s-a încheiat, atunci ăsta e necrologul. Ai dat și tu 2 ani de bani și ai frecat 3 fete bete. Băi băiete, ai luat-o în sus, dar te-ai lovit în perete. Ești în umbra mea și acum oricum nu-ți fie frică. Ești același laur, piticul de grădină cu pula mică. Ești ăla rujat în clip, încercând să pară frumos. Ești pizda mea pentru eternitate, hai vino jos. Nu vorbi de Ceaușescu, nu vorbi de comunism. Că tu n-ai prins, mă faci să râd când plângi. Tu ești tot timpul trist, te simți nesigur. Atât de mic, atât de singur. Totuși n-am să sput femeia că se îndrăgostește sigur. Lumea s-a schimbat, dar încă nu știe cine ești tu. Ăștia care ascultă rap acasă n-ascultă Ghesus. Salutări de la Cristi, află că ochiul e bine. De azi de dimineață ploile nu mai lucrează cu tine. Nu ești Chelu sau Ombladon, ești Moga și Moculescu. De 10 ori mai comercial decât domnul Gărdescu. Succesul vine și pleacă, muzica mea rămâne vie. Și dacă o fi să fie, asta e, merg și la pușcărie. În hip-hop sunt șeful tău de cameră și nu de azi de ieri. Ca mulți adevărați pe aceeași pâine, la ori disperi. Visai să fii Mafia 2, dar lipsă de coi, marele talent, poet al străzii, te-ai ratat cu noi. Nu-ți face griji, băi lăutare, ți se pare ție că dormi toche încă nebătut. Ca așa a hotărât Ombladon, ești un sifon futut. Mi-a revenit și mâna e bine. Când vor fi bani în surplus, să faci un preț, trec pe la tine. Zic un tatăl nostru, dă de ochi, tu dăm de știre. Și o să faci video chat dacă te dăm în urmărire. Chiar și numele Ghesu e pus de mine. Cum te simți când repeți la spray în oglindă? Încearcă să nu te minți, e important să accepti că ce ai tu nu-mi trebuie mie. Culmea, am în viață tot ce îți lipsește ție. 2-10-10. Hai să vorbim sincer, poate încă mai țin la tine. Uitasem că existi, mă bucur să te aud, ești bine. Recunosc, sunt mulțumit că am putut să te cunosc. Și iată reușesc să nu-mi bag pula în gura ta de prost. Ești disperat, îți dau un sfat, fă numai ce știi tu. Că au trecut 3 ani și uite, n-ai mai găsit hitul. Nu treci peste nimeni, peste mine în niciun caz. Tinere, duci lipsă de concerte, te iau în deschidere. Îți băgai pula Moga și ai făcut piesă cu el. Ai tot respectul meu, frate, ești un mare caracter. Ai un stil de sclav slab, de azi te denumim
epilogul. Cariera ta s-a încheiat, atunci ăsta e necrologul. Ai dat și tu 2 ani de bani și ai frecat 3 fete bete. Băi băiete, ai luat-o în sus, dar te-ai lovit în perete. Ești în umbra mea și acum oricum nu-ți fie frică. Ești același Laur, piticul de grădină cu pula mică. Ești ăla rujat în clip, încercând să pară frumos. Ești pizda mea pentru eternitate. Hai vino jos, nu vorbi de Ceaușescu, nu vorbi de comunism, că tu n-ai prins, mă faci să râd când plângi. Tu ești tot timpul trist, te simți nesigur, atât de mic, atât de singur. Totuși n-am să sfut femeia că se îndrăgostește sigur. Lumea s-a schimbat, dar încă nu știe cine ești tu. Ăștia care ascultă rap acasă n-ascultă Guess Who. Salutări de la Cristi, află că ochiul e bine. De azi de dimineață puiule nu mai lucrează cu tine. Nu ești Chelu sau Ombladon, ești Moga și Moculescu. De 10 ori mai comercial decât domnul Gărtescu. Succesul vine și pleacă, muzica mea rămâne vie. Și dacă o fi să fie, asta e, merg și la pușcărie. În hip-hop sunt șeful tău de cameră și nu de azi de ieri. Ca mulți adevărați pe aceeași pâine, la ori disferi. Visai să fii Mafia 2, dar în lipsă de coi. Marele talent, poet al străzii, te-ai ratat cu noi. Nu-ți face griji, băi lăutare, ți se pare ție că dorm toche încă nebătut. Ca așa a hotărât Ombladon. Ești un sifon futut, mi-a revenit și mâna e bine. Când vor fi bani în surplus, să faci un preț, trec pe la tine. Zic un tatăl nostru, dă de ochi, tu dăm de știre. Și o să faci videochat dacă te dăm în urmărire. Chiar și numele Guess Who e pus de mine. Cum te simți când repeți la spray în oglindă? Încearcă să nu te minți, e important să accepti că ce ai tu nu-mi trebuie mie. Culmea, am în viață tot ce îți lipsește ție. 2-10-10. Hai să vorbim sincer, poate încă mai țin la tine. Uitasem că existi, mă bucur să te aud, ești bine. Recunosc, sunt mulțumit că am putut să te cunosc.